Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un episod de Angry Birds Transformers. Astăzi îl vom debloca pe Bumblebee, deci hai să începem. Vom plăti 60 de porci pentru el. Bun, este pasăre Autobird. Și am vrut să fac videoclipul ăsta de chiar acum mult timp, când primul videoclip ar trebui să aibă vreo 3 zile. Bun. Foarte rapid Bumblebee și să ne folosim după ghid. Să spargem lemnul. Cred că un Bumblebee e priceput la distrugerea de lemne. Așa ca pasărea Jack. Aici ce? Super. Ce mai e? TNT. Bun. Pe partea asta cred că e aceeași chestie, dar piatra nu se mai dă o dată. În fine, o să omor așa direct cu arma. Eu am aflat un lucru că pot folosi arma asta, adică să te transformă în mașină, să întorge mai repede la navă. Să zic și eu. Bun. E un joc distractiv, într-adevăr. Pe toate videoclipurile o să deblocăm un caracter nou. Și o să trebuie să fac rost de un caracter nou în câtva timp. Dansul special al lui Bumblebee. Doamne. Da. Optimus Prime. Aici ne arată tot story-ul sau un fel de cum să zic, un fel de mini, pot să spun că este un fel de mini filmuleț pe o bandă rulantă, ceva de genul, da? Bun, să-i văd Bumblebee. Și aici e o zonă de explorare. Bun, ce e aici? O să colectăm 3. Sunt voi. Bun, cam să fost episodul. Dacă vreți să mai episodul, să apăsați butonul like, subscribe și clopoțel. Eu vă dorim, ne revedem în viitoare. Bye, bye.